Dacă China ar invada Taiwanul, atunci cea mai avansată fabrică de purici din lume, TSMC, ar deveni inoperabilă, a declarat președintele acesteia. Dacă China ar invada Taiwanul, atunci cea mai avansată fabrică de purici din lume, TSMC, ar deveni inoperabilă, a declarat președintele său, Mark Liu, într-un interviu în limba engleză cu CNN, relatează CNBC. În interviul nedatat, Liu a spus că, dacă Taiwanul ar fi invadat China, producătorul de purici nu ar putea funcționa pentru că se bazează pe lanțurile de aprovizionare globale. Nimeni nu poate controla TSMC cu forța. Dacă luați o forță militară sau o invazie, faceți fabrica TSMC să nu fie funcțională. Deoarece este o unitate de producție atât de sofisticată, depinde de legătura reală cu lumea exterioară, cu Europa, Japonia, cu Statele Unite, de la materiale la substanțe chimice, inclusiv piese de schimb, inginerie și software de diagnostic, a spus Liu. TSMC este cel mai avansat producător de purici din lume, care produce procesoare pentru companii americane, inclusiv Apple și Qualcomm. TSMC produce chipsuri de mere în seria și mașini și deține mai mult de 50% din piața globală a semiconductorilor. Comentariile au fost publicate în contextul amplificării tensiunilor dintre China și Taiwan în ultimele zile, în timp ce camera camerei, Nancy Pelosi, vizitează națiunea insulară. Războiul nu îi aduce pe câștigători, toată lumea ar pierde, a spus Liu. Săptămâna trecută, Camera Reprezentanților a adoptat legea privicii și științelor, care alocă miliarde pentru a construi fabrici de purici în Statele Unite. Președintele Biden a semnat proiectul de lege marți. Sursa News.ro. Citește SIA.